Asta arată cât de în derizoriu am adus în România meseria de antrenor. De ce, Florin? Pentru că dacă e lista cu antrenorii, cu lista cu cei cu licență pro Da. și vrei să spui mâine antrenor, nu găsești mai mult de 5-6 antrenori. Eu am spus, sunt două categorii de antrenori în România. Cei care stau pe margine și care nu se duc în orice condiții și se duc numai unde să facă Și aici te refer, mă performanța, rog, Răzvan Lucescu, Bălonii, Pițurcă, Olăroiu și așa mai departe, la un moment dat era chiar și și Hagi și Șumudică. Petrescu și Șumudică, Da. care băieții ăștia nu se duc în orice condiții. Și sunt ceilalți, a doua categorie de fapt, antrenori buni, cum e cazul lui Leo Grozavu, cum e cazul Eugen Neagui și mai sunt Da. 2-3 antrenori, Regencamp, Da. așa, Adi Mutu, cred că îi poate intra în această categorie de antrenori. Și a treia categorie sunt cei care sunt cu minței, docili, ieftini Cine ar fi și ăștia? Dă-mi care, exemple și aici. cei mai mulți. Îl bagi pe Rednic în a treia N-ar fi categorie? corect să Da, pe dau Rednic nume. îl bagi în a Nu, treia Rednic categorie? este o categorie separată. Rednic este un antrenor, sigur, care în ultimii 2 ani a avut contraperformanțe, că dacă Iașu nu Eu era pe aș spune loc. din 2011, n-am luat niciun titlu. Nu, Niciun trofeu, eu scuză-mă. spun ultimii Ok, 2 ani. ok. La Iași era pe loc de baraj dacă nu Da. se mărea numărul de echipe, după aceea la Viitorul, dacă nu pleca, Viitorul era în pericol de retrogradare. Da. De altfel se și vede că a venit Hagi și treaba S-au schimbat merge, lucrurile, s-au da. schimbat lucrurile. Dar de asta zic că de 5 ori la o echipă, nu știu dacă mai fost antrenor, poate Hizo, dacă în toată lumea asta, și cu Rapidul atunci, dacă ți-au ce Da, aminte, da, da. pleca, venea, pleca, Exact. venea. Bine, la Hizo au fost vreo 7 mandate, cred. Da. Nu știu Da. dacă s-a mai auzit undeva, eu n-am auzit în lume cel puțin, ca un antrenor să întoarcă la o echipă de 5 ori. De fiecare dată să plece cu scandal, dar să fie Uite, adus ăsta e un semn înapoi. de întrebare pe care mi l-am pus și înscris. De ce la Mircea Rednic mereu a fost cu scandal? Păi, eu spun ultima dată de ce a plecat, pentru că Da. am fost acolo. N-am Da. fost, eu n-am fost când a plecat el, Nu, dar ai când l-au venit dat după aia. afară. Când l-au dat afară, Da. Bălănescu și cu un egoiță. El de ce îi spune lui Bălănescu Iuda? De Tu și ce? de ce îi spune? Nu. În momentul în care s-a terminat campionatul, plecat în vacanță, a venit după aceea la Rin să facă programul. Pentru Să facă sezonul următor. programul. Da. Bălănescu l-a luat în birou și i-a zis, păi, Mircea, știi că avem o problemă, uite că nu mai vrea Negoiță, nu mai... Știi că și cu contractul? Păi ce cu contractul? Că mai am încă un an de contract. Păi tu nu știi ce ai semnat, Nea Mircea? Păi cum ce am semnat? Păi haide să ne uităm pe documente, pe contract. Și i-a dat contractul. Contractul se prelungea automat cu încă un an dacă echipa termina pe locul 7. Păi și El Rednic a n-a... ieșit, el a ieșit Așa. afară Da. și a auzit toată lumea acolo scandalul. O certa Asta pe știu și eu că a ieșit negru la față. fiică sa. Ce mi-ai făcut? M-ai nenorocit? Păi tu n-ai văzut clauza asta din contract când am semnat? Tu A ce? certat-o pe Luana, asta n-am Da. știut. Și asta a fost tot. El Incredibil. venise să facă programul. Dar Și uite, de-aia îi spune lui Bălănescu Iuda. că l-a păcălit la L-a acte. păcălit la